Trage de urechi. Da, băi, nu mai pot. Nu mai pot. Râde de urechi și când mă trage eu toată limba. Ce? No, hai să vedem ce-o filmat. Hai să vedem ce-o filmat, Vanu. Hai să vedem. Hai să vedem. Hai să vedem o filmat, Vanu. Fac o dată. Hai să mai fac o dată. Hai încă o dată și după Hai aia să mai filmezi o dată, să avem amintire. De pusi și după aia fă de urechi. Urechile. Trage de urechi pe tati. Fă, nu mai pot. Hai, mai facem o dată, nu mai pot. Și să scot limba. Hai să râdem. Nu mai pot. Nu pot. Păi nu pot. Nu pot. Nu mai pot. Nu pot, hai să fac și eu ție. Hai să fac și eu ție. Hai să fac și eu ție. Acum hai, nu mai pot. Nu pot. Atât am vrut să-l filmez, fac asta, să am amintire că niciodată n-am filmat cum făcea așa, știi? Vai. Stai că, uite, dacă e egal, facem așa. Dacă mai mare, înseamnă că facem așa, către tine, știi? Și către mine. Dacă eu am făcut mai mare, așa.